Bine v-am regăsit! Situația astrală este relativ bună cu mici excepții, și anume tranzitul nefavorabil al planetei Mercur. În schimb, planetele Venus și Marte au o influență benefică în această perioadă. Ce sectoare de viață sunt influențate mai mult în sens pozitiv de planeta Venus, responsabilă de bunăstare și abundență, vedeți la horoscop. Berbec, situația ta financiară se va îmbunătăți prin punerea în valoare a farmecului tău personal și a inteligenței tale sofisticate, la care se adaugă eforturile pe care le vei face în sfera comunicării. Totuși, din cauza unui eșec înregistrat în plan profesional sau al unor probleme pe care le ai acasă cu familia, cei din jurul tău nu vor avea o părere prea bună despre tine. Taur, vei beneficia de conjuncturi favorabile în activitatea pe care o desfășori la locul tău de muncă, iar succesul profesional va veni prin sprijinul întregii familii. Pe de altă parte, datorită faptului că nu vei reuși să te distrezi, te vei răzbuna cumva pe partenerul de viață pe care îl consideri vinovat de nereușita ta de a te simți bine. Dar mai târziu în viață vei plăti pentru acest rău făcut partenerului. Gemeni, vei înregistra o creștere a prestigiului și aprecierii de care te bucuri. Și totul va fi o consecință a modului plin de farmec în care comunici cu toată lumea și datorită intuiției și inspirației care ți-au adus anumite reușite. În schimb, nu vei reuși să te distrezi sau să pleci într-o excursie din cauza unui membru al familiei sau al unor încurcături la locul de muncă. Rac, este favorizată creșterea veniturilor obținute prin muncă, dar numai după promovarea unui examen sau al unui concurs profesional. Totodată, un succes în alt sector de viață îți va aduce câștiguri. Cu toate acestea, vei primi o veste negativă referitoare la unele probleme materiale de acasă din familie. Leu, creșterea veniturilor pe care le obții cu efort prin muncă va aduce întărirea relației de cuplu, dar mai există și alte lucruri bune care te vor apropia de partener. Totuși, acesta va înregistra unele pierderi în planul câștigurilor sale personale sau va face unele cheltuieli peste limite, iar aceste chestiuni îți vor afecta bugetul tău personal. Fecioară, ai o stare de spirit pozitivă, iar cu sănătatea nu ai deloc probleme. Iar această stare de bine o poți avea după dobândirea unor câștiguri sau ca răsplată indirectă pentru un ajutor acordat cuiva în trecut. În schimb, poți rata un obiectiv important dacă îți dezamăgești colaboratorii. Aceștia nu te vor mai susține material. Balanță. Un mic progres în plan profesional te poate ajuta indirect în rezolvarea unor probleme administrative din căminul familial sau al unor dificultăți prin care trece un membru al familiei. Pe de altă parte, dacă ai o karmă negativă sau fapte rele în viețile tale anterioare, acum sănătatea ta poate fi afectată sau poți avea probleme profesionale. Scorpion, ai o perioadă favorabilă pentru deplasări turistice, petreceri sau îți poți ocupa timpul cu activități care îți fac plăcere sau te pasionează și vei fi apreciat pentru lucrurile pe care le faci. Cu toate acestea, supărările îți vor afecta sănătatea, dar cauza reală a frustrărilor sunt banii și deloc buna relație cu partenerul de viață. Săgetător. Creșterea câștigurilor rezultate din munca ta plus îmbunătățirea situației spațiului în care locuiești îți vor aduce o realizare importantă într-un alt sector de viață. În altă ordine de idei, casa și familia vor avea destul de mult de suferit dacă te vor preocupa mai mult distracțiile și alte plăceri ale vieții, deoarece în afara casei nu vei fi deloc bine văzut. Capricorn, vei avea ocazia să ajuți un coleg de la locul tău de muncă, coleg care cel mai probabil are o problemă de sănătate, iar dacă îl vei ajuta, vei beneficia și tu de ajutor la rândul tău mai târziu în viață, exact când vei avea probleme similare. În schimb, câștigurile tale personale pot fi afectate din cauza unor probleme de comunicare sau datorită unor dialoguri nepotrivite pe care le ai. Vărsător, vei primi vești bune în legătură cu obținerea unor câștiguri din alte surse decât munca ta sau confirmarea unui sprijin de altă natură decât cea materială din partea unor persoane care te simpatizează. În schimb, distracția, plăcerile în exces sau dorința ta de a fi apreciat cu orice preț pot avea consecințe nefaste asupra activității tale profesionale. Pești, dacă ai înțeles ce misiuni de destin ai avut față de partenerul de viață sau față de copiii tăi, se vor debloca alte moșteniri ale karmei tale bune și vei beneficia de conjuncturi favorabile în alte sectoare de viață. Cu toate acestea, dacă iei decizii prea autoritare privind destinația câștigurilor realizate de partener, relația de cuplu poate avea de suferit. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Asta dacă nu este îngrozit să piardă ceea ce crede că are.